Acest material a fost realizat în cadrul proiectului Erasmus Plus e-Classes. Ați observat deja că nu este foarte greu să rezolvați un sistem de ecuații cu ajutorul aplicației Microsoft Excel. Întrebarea mea este, unde putem folosi sistemele de ecuații? Presupunem că avem circuitul din imagine și dorim să determinăm expresiile curenților. Folosind teorema 1 și teorema 2 a lui Kirchhoff, vom obține următoarele expresii. În nodul A, obținem că I1 plus I2 este egal cu I3. I1 plus I2 este egal cu I3. În primul ochi, în ochiul cu numărul 1, vom parcurge în sensul acelor de ceasornic și vom obține că 10I1 plus 40I3 este egal cu 10. În cel de-al doilea ochi vom parcurge circuitul în sens invers a celor de ceasornic și vom obține următoarea ecuație. 20I2 plus 40I3 este egal cu 20. Observăm că cea de-a doua ecuație putem să o împărțim la 10, iar cea de-a treia ecuație putem să o împărțim la 20. Da? Astfel încât vom obține următorul sistem. Pentru prima ecuație vom trece I3 în membrul stâng și obținem I1 plus I2 minus I3 este egal cu 0. A doua ecuație o împărțim la 10 și obținem I1 plus 4I3 este egal cu 1. Cea de-a treia ecuație o vom împărți la 20 și vom obține I2 plus 2I3 este egal cu 1. Astfel, am obținut un sistem de 3 ecuații și 3 necunoscute. Cum putem rezolva acest sistem? Folosind cei 4 pași învățați anterior. Primul pas este să introducem matricea asociată și coloana termenilor liberi. 1, 1, minus 1. 1, 0, 4, 0, 2, 1, 2. Iar coloana termenilor liberi este formată din elementele 0, 1, 1. Pasul 2, calculăm determinantul, să vedem dacă este nul sau nenul. Egal, funcția care îmi permite să calculez determinantul este m de term. M de term, selectez matricea, finalizez prin apăsarea tastei Enter, observ că determinantul este minus 7, are o valoare nenulă, asta înseamnă că matricea este nesingulară, adică admite inversă. Pasul următor este să calculez matricea inversă. Inversa unei matrice pătratice de ordinul 3 este tot o matrice pătratică de ordinul 3. Deci, selectez zona. Încep cu semnul egal. Funcția care îmi permite să calculez inversa unei matrice este m invers. Selectez matricea, închid paranteza și finalizez prin apăsarea combinației de taste Ctrl, Shift și Enter. Ultimul pas va trebui să determinăm valorile necunoscutelor prin înmulțirea matricei inverse cu coloana termenilor liberi. Acest produs este tot o matrice de 3 linii și o singură coloană, deci selectez zona, semnul egal. Funcția care îmi permite să calculez produsul a două matrice este m mult. Selectez prima matrice, virgulă, selectez cea de-a doua matrice, închid paranteza și finalizez prin combinația de taste Ctrl, Shift, Enter. Observăm că valoarea lui I1 este negativă, este mai mică decât 0. Faptul că I1 este negativ din calcule înseamnă că sensul lui este invers, iar circuitul va trebui să fie parcurs în sens invers a celor de ceasornic. Deci I1 îi punem în sens invers și vom parcurge circuitul în sens invers a celor de ceasornic. Astfel, nu vom obține nicio valoare negativă pentru I. Acesta este un exemplu de utilizare a sistemelor de ecuații. Puteți da și alte exemple?